Încă din cele mai vechi timpuri, în România existau anumiți oameni care vânau strigoi, fiind numiți vânători de strigoi. Chiar și în zilele noastre pe la sate se mai povestește de astfel de oameni. Aceștia, pentru a ucide strigoiul, trebuiau să meargă la miezul nopții în cimitir, la mormântul celui presupus strigoi. În unele părți ale țării se mergea cu un armăsar alb la miezul nopții în cimitir, fiind călărit de un tânăr care sărea cu acesta peste morminte. Iar peste mormântul pe care nu sărea calul, se spunea că în acel mormânt este un strigoi. Pe urmă îl dezgropau, urmând să-l ucidă. Iar acest lucru se făcea prin una dintre următoarele metode. Fie îi băgau un țepuș de lemn în inimă, fie un fier roșu, ori îi scoteau inima din piept și o ardeau. Un astfel de caz este cel al lui Petre Toma, din Morotinul de Sus, Oltenia. Auzeam și eu din bătrân, că am și eu 63 de ani și am auzit din bătrân. Era unul, încoace, am murit, mai încoace, și ăla cu ăstea, bă, nașule, dacă te apuci de așa ceva, apucă-te. Dar să ai curaj, să ai inima tare, să nu-ți fie frică când ești acolo. Că poți să-l găsești într-o dungă, în tron. Să dăm într-o dungă, așa cum dor și în pat. În anul 2003, Petre Toma se plimba cu căruța prin sat. A fost atât de băut încât a căzut de pe căruță, iar calul l-a călcat pe cap și pe piept, ucigându-l pe loc. A omorât calul pe el. N-a fost bolnav de boală. A fost bea și a căzut la picioarele calului și mergând în căruță și a căzut la picioarele calului și a pus calul cu picioarele pe el. Familia l-a îngropat în cimitirul de la marginea satului, iar din acea noapte urma să se schimbe totul. După 6 săptămâni, ciobanul Mitrică a fost chemat la sora decedatului de către soțul acesteia și socrul său. A venit bărbatul său și cu socrul său și m-au luat, vecinii ai pe la noi să bem o țuică. Adevăratul motiv pentru care cei doi bărbați l-au chemat la sora decedatului nu a fost unul obișnuit. Când m-am dus, am găsit fata în pat. Nu mai putea, o topisă. Strigoiul a pus stăpânire pe beata femeie, sorbindu-i viața pe zi ce trece, sau mai bine zis, se hrănea cu ea. Spunea decât, uite-le pe mine, mă mănâncă, mă omoară. Asta spunea fata. Nu spunea că e unchiul Petre, că aia nu spunea așa ceva. Sora lui. Aia așa, dar cu seama că s-a făcut Petre, s-a făcut strigoi. Mitrică, soțul femeii și socrul acesteia au pornit în miez de noapte spre mormântul lui Toma, pentru a-l dezgropa, iar ceea ce urmau să găsească acolo îi va șoca. Bă, cum facem să o salvăm? Mergem la cimitir. Am plecat la 12 noaptea, l-am dezgropat, în 5 minute s-a schimbat la față, că era roșu. Barba a început să se crească, am găsit sânge proaspăt pe partea, cum era așa, pe partea stângă, la gură. Sânge proaspăt și când l-am desfăcut pe el acolo de l-am tăiat, înăuntru avea baltă de sânge. Sângele proaspăt, neînchegat. Mitrică, luând coasa, i-a despărțit coastele, urmând să-i scoate inima. De aici, pe piept, cu coasa, îl tai cu coasa și iei inima. Nu-i desfaci coastele ca să poți să iei inima, că așa n-ai cum. I-am luat inima, am mers la un răscruț, am făcut focul, am omorât-o în furcă, am venit acasă, am făcut focul în bătătură, pe tablă, am făcut-o scrum, am pisat-o și am făcut ceai și am dat fetii să bea. Acea fiertură din inima cadavrului trebuia să o bea numai decât femeia pentru a se vindeca, strigoiul nemai având nicio putere asupra ei. Și a doua zi dimineața, fata a venit la mine și m-a chemat pe picioare. Hai, nea Mitrică, nea Mirce, hai să mâncăm și să bem. Hai, taică. Gata. După aceea, fata și-a revenit.
Într-un final despre fapta acestor bărbați auzise poliția, fiind părâți de soția decedatului. Nevasta mortului ne-a dat pe mâna legii. Sătenii s-au adunat în cimitir și au protestat, ținând partea bărbaților, spunând că au făcut totul cu bună intenție. Păi nu s-au pus de acord că, ca să salveze o ființă de om, sigur că ele au fost de acord. Și tot poporul, când a venit procuratura de la dezgropat iar din nou, tot satul a fost acolo la cimitir și a ținut că asta se face decât în lumea. Decât să omoare un copil, mai bine ia inimă. Lumea e bătrână și știe și își dă cu seama că altcineva nu, fata aia dacă n-a fost bolnavă de nimic, au luat-o de bază că așa e și așa a fost și a înviat. Fata după ce a luat din inima moroiului. Moroi e mortul, care moare să face moroi. Păi dacă inima lui a fost vie când i-am luat-o din el, am băgat-o în pungă de un leu, de ciolofan să-ți bătea, după asta l-a fost moroi. Acum a ieșit altă modă. Ia o undrea, un coaste de drac, ca ăla e el mai bun, și îl bagă în inimă. Îl bagă în inimă și atunci e sigur că nu se mai face moroi. Sau, în cel mai rău caz, să bagă o bucățică de fier sub limbă sau în gură. Și îi zice așa atunci când îl bagi, bine că nu îl bagă oricine. Și îi zice așa, după ce termin fierul de mâncat, atunci să mă mănânc și pe mine. Mie nu mi-a fost frică. Am inima atât de tare de nu mi-e frică. Eu merg la orice oră din noapte, merg în cimitir, nu mi-e frică. Există astfel de lucruri și în special în zona aici, de când suntem noi în parohia aceasta, am auzit de la diverse persoane, diverse întâmplări, nu știu cât de reale sunt 100%, dar ceva substrat au, pentru că vin din mai multe părți, de la mai multe persoane și atunci, sigur, există ceva. Bărbații care au luat parte la desfumarea cadavrului au fost condamnați de către magistrații de la Judecătoria Craiova la 6 luni de închisoare cu suspendare și obligați la plata de 2356 de lei daune materiale și morale familiei defunctului. Vânătoarea strigoilor încă se mai practică în România, dar acest lucru fiind tabu, se păstrează în mare taină. Voi ce părere aveți despre aceste practici? Scrieți părerea voastră în comentarii.